Salutare la toți! În fața mea am două teste făcute la autoservice. Primul test este făcut înainte de a folosi MPG Boost. A doilea test este făcut cu folosirea MPG Boost. Deci aceasta este produsul. Aici am să vă prezint data de 02/2013. CO maximum trebuie să fie 1 și la mașină este 0,76. Pe doilea test, cu folosirea produsului, data de 21/03/2013, CO maximum trebuie să fie 1 și cu folosirea produsului este 0,3 și 0,9. Acest video este făcut pentru cei care nu cred în acest produs. El se arată destul de bine și funcționează foarte bine. Pe curând ne reauzim!